dimineața ne îndreptăm spre Fuji. O să stăm o seară acolo și o să mergem la băi termale în Queens. O să fie o zi un pic mai relax teoretic, dar acum un pic obositor, că o să avem vreo 2 ore de făcut cu pasul până acolo. Și da, momentan părăsim Tokyo, o să mă mai întorc doar în ultima seară, după care mergem în Kyoto și Osaka. Am pierdut autobuzul, bine, era full și am luat-o mai târziu cu o oră sau când stăm să bem o cafea într-un fel de mall ceva. Și da, după aia am întâlnit Fuji 2 ore, ceva de timp. Vedem. Au ce față. Așa cum am zis, am pierdut primul bus, era full. Și acum, mă rog, mai stăm o oră la o cafea ceva. Și așteptăm aici. Nu contează. Și cumva ne pune paturile aici, știți? Pe tata. And this is a amenity bar. There are toothbrush and stuff in this bar. This is a samui. When you go to bed, please you can use this way. And this is the when you go out, you can use this. This shoe, Japanese style shoe. Din păcate nu avem cea mai bună vreme și nu o să prindem pentru un Fuji, dar tot e frumos, avem viu așa. Și ia să vedem aici, e baie până la urmă sau ce? Am mâncat. Așa mi-a șocat de la afară. Baia. Ceva rău. Nu cred că se vede, dar se aude.
Taifunul e aproape. Cred că o să ne schimbăm puțin planurile. În loc să mergem în Kyoto, unde e taifunul și pe 31 se termină, cred că ne întoarcem în Tokyo. Vedem, vă țin la curent. Cross your fingers. Taifunul. Ne-a prins taifunul. Ceva rău să-mi tudă până la gât, ești nebună ca. Să-mi fleașcă, doarcă. Am intrat numai în băli. Da. Uitați unde o să dormim. Pe futon. Micul dejun. Trebuie să ne gătim. Aoleu. Schimbare de plan. Suntem încă pe la Fuji, pe acolo încă vremea foarte nașpa. Suntem la gara, așteptăm un bus și o să ne ia până în Kyoto aproximativ vreo 8 ore cu foarte multe schimbări pentru că s-au anulat foarte multe trenuri din cauza la taifun. Și da, suntem puțin date peste cap, uite, peste... Da, ce să mai zic, asta e. Am ajuns în Kofu și trebuia să luăm un tren care pleca acum în câteva minute, dar n-am reușit să luăm biletele, așa că da, o să luăm următorul tren care e în vreo jumătate de oră, dar poate mai avem noroc să bem măcar o cafea, nu știu, să-mi leșinează de somn, efectiv, să închid ochii. Și o să ajungem în Kyoto undeva seara, dar acum e 11:30, 12, nici nu știu. O să ajungem pe la 7 seara, cred, din cauza la taifun. Cine s-a uitat la Tokyo Ghoul cunoaște. 4号車、6号車、8号車、9号車と11号車にあります。 Am ajuns la următoarea oprire după o oră, m-a țipit un pic. Și acum mai așteptăm ceva o oră, jumătate de oră pe următorul tren, care sincer e cam nasol pentru că nu o să avem locuri. Probabil și o să fie undeva la Fakit. Și da, cam asta e. Mă simt foarte ciudat să filmez aici, așa parcă judecă oamenii, nu știu, bine, am nu am nicio treabă, sunt destul de chill și sunt foarte așa, dar mă simt eu ciudat. Astea ne-au salvat viața. O grămadă de băuturici bune și plătești cu pas măcar sau suica. Super bune. Am ajuns și în Nagoya după 2 ore în care am stat marea majoritatea timpului în picioare, again, s-au postat. Acum urmează să mai luăm Shinkansen-ul și ar trebui să ajungem în Kyoto. Doamne ajută, 30 de minute, sunt curioasă cum o să fie experiența. Și vreau doar să mă văd acolo, că nu mai pot, suntem de la 10 dimineața pe drumuri și acum e ora 5. Hai să vedem cât de rapid este. Acum nu prea. Îți dai seama. Ia, prinde. L-am prins. L-am pierdut de fapt la...
Wow. Nu e emoție. You are advised to refrain from traveling on the Takeda Shinkansen until all lines have resumed operations. Direct service between the Takeda Shinkansen and the Sanyo Shinkansen will be suspended throughout the day. Am ajuns Kyoto. 6:30 mergem la hotel și după aia probabil fac ceva. I don't know with this. Vă mai întâlnesc pe aici. Uitați ce flumii. Ce flumii. Măcar că mașina e ok. Aia sunt turiști. Pana mea. Se filmează cu mâna stângă. Am ajuns la hotel, acum ne cazăm și arată bine dacă mă întrebați pe mine, adică e ceva. E mai liniștit eu tot din câte văd cu ochiul liber așa în 5 minute astea cât am ajuns și la hotel. Iau așa mai mini rooms, dar e mișto hotelul așa cum am zis. Hai să vedem și este cam o problemă. Căcănescu. Da, basic. E ok. Vedeți că vreau să... Unde e? Stai că nu știu să aprind lumina. Stați un pic, că tehnologia asta nu știa. Gata. Wow. Da, mai apăsat doar. Da, avem numai veciuri de-astea foarte inteligente. Te spală, te spreiază, te de toate. Te masează. Am făcut și în sfârșit o baie, că nu mai puteam, deci bă, eram vai de capul meu. Și acum ne pregătim să ieșim în oraș în Kyoto, bine, să mâncăm și probabil ne plimbăm foarte puțin, că suntem obosite, but we will see. Ce mișto la hotelul ăsta, că avem o băutură gratis în fiecare seară, așa că probabil o să băgăm un plum wine, da, e foarte bun, e mișto, gen, e ceva divin și da, nu știu, vă mai filmez ce până mea. Zici că stai cu borseta asta. De când am pățit în matrice, am pățit. Numai așa stau. Hai să vă mai filmez pe aici. Uitați, lumea asta la bar, muzică live. Cum vă ziceam, lime wine-ul e viață.